Doamnelor și domnilor, bună seara! Sunt Margareta Răducanu și vă invit să urmăriți emisiunea Noi despre noi. Trecem timpuri grele. Greu de tot se câștigă azi bucata de pâine, vorba lui Dumitru Matkovski. Ne înjosim, ne lăsăm umiliți. Îngenunchem nu în fața altarului, dar în fața boierului. Ei, boierii de azi, sunt liderii de partide. Partidul e biserica zilelor noastre. Dacă vrea, ne iartă păcatele, dacă nu, ni le și mai înmulțește. Manus manum lavat, spuneau bătrânii latini. O mână spală pe alta, e doctrina celor cu carne de partid. Ai carne de membru înseamnă că se va găsi și servicii, și funcții, și fotolii. Nu ai înseamnă că din altă lutărie a fost săpat lutul din care ești zidit tu și tot neamul tău. Ne-au făcut răi aceste timpuri, nu duri, nu severi, nu încrâncenați, dar anume răi. Răi cu cei străini, dar răi și cu cei considerați ai noștri. Noi suntem răi cu ei, ei sunt răi cu noi. Ne mușcăm unii pe alții fără niciun motiv. De fapt, motivul există, inventat de noi înșine. Dacă nu ești rău, dacă nu muști, înseamnă că ești prost. Legile naturii spun altceva însă. Dacă nu ești rău, înseamnă că ești bun. Noi am schimbat legea. Ne complacem în a face rău. Omul neom a devenit. Noi pe noi ne-am neomenit. Facem rău semenilor fără a avea ceva folos din asta. Nu pentru că cineva ne-ar încurca, nu pentru că cineva ne-ar făcu vreun rău și acum noi îi răspundem cu aceeași monedă. Nu. Facem rău pentru că altfel rămânem proști. Bolnavă filozofie. Nici în lumea animală nu sunt astfel de rânduieli. Și printre ele există îngăduință și respect. N-ai să întâlnești în natură lup sau hienă care să muște fără a avea niciun motiv. Omul de azi însă face rău doar de dragul răului. Nici nu câștigă și nici nu pierde de pe urma răului. Te-ai poticnit? Te-ai rostogolit? Așa-ți trebuie. A căzut vecinul bolnav la pat? Așa-i trebuie. I-a stins lumina? Bine i-a făcut. I-a furat mașina? De mult trebuia. De parcă lumina stinsă ar trece cumva degeaba în buzunarul lui. Sănătatea vecinului de parcă lui ar reveni. De unde atâta răutate, nimeni nu știe. De fapt, nici nimeni nu întreabă și nici se întreabă pe sine. De fapt, nimeni nici nu vrea să știe. Răi să fim, asta contează. Și chiar dacă se găsește cineva să mai întrebe, imediat vine răspunsul șablon. Timpurile sunt așa, sărăcia e de vină, lipsa cronică de bani e de vină. Nu e adevărat. Ne minciunim noi înșine pe noi. Au fost timpuri și mai grele. A fost foamete, au fost deportări, au fost lagăre de concentrare, au fost războaie. Dar omul, om, rămânea. Nu se mânca unul pe altul. Dimpotrivă, se ajuta unul pe altul. Puținul cu vecinul îl împărțea. Și împreună au supraviețuit foamea, războiul și deportările. Umăr la umăr, braț la braț, cot la cot au salvat țăranii satele moldovenești. Omenește au procedat, oamenii au rămas și au supraviețuit. Astăzi putem dispărea, ne putem topi în propria răutate. Ne vom da seama de prostia noastră de a alege mai bine să fii rău decât să fii prost. Din păcate, astea sunt realitățile. Acesta a fost cuvântul înainte. Acum vă propun să îi spunem bună seara invitatului din studio și vă voi anunța tema discutată în această seară. Bună seara! Invitatul nostru este Ivan Diacov, ex-procuror municipiului Chișinău. Bună seara încă o dată și bine ați venit la noi! Mulțumesc că ați acceptat să veniți să discutăm în studio. Și cred că telespectatorii noștri care sunt atenți la informațiile și la zilele speciale din calendar și-au dat seama de ce v-am invitat astăzi. Pentru că pe 29 a fost ziua procuraturii și cu acest prilej vă felicit. Pentru că 35 de ani, așa am citit într-un articol, 35 de ani de activitate în domeniu este ceva. Și ați fost pliada celor procurori care au știut ce înseamnă o altă calitate, un alt nivel de activitate. A fost ziua lucrătorului procuratorii. Uh-huh. Fiindcă doi ani în urmă, conducerea actuală, pompos, o serbat ziua procuraturii, 25 de ani la crearea procuraturii. Uh-huh. Și eu le spun, zic, oameni buni, cum, dar eu unde? La fermă am lucrat. Că eu am lucrat 35 de ani în procuratură. E ziua lucrătorului procuraturii. Uh-huh. Dar Procuratura Republicii Moldova actuală e succesorul Procuraturii
Republicii Sovietice Socialiste Moldovenești. Noi suntem succesori cu toate păcatele și toate experiența și cu tot, și cu bunul și cu rău și așa mai departe. Vreau să vă zic că ne-am întâlnit și în alte studiouri și am discutat chiar exact în perioada aceasta și atunci, cum ziceți dumneavoastră, când a fost pompos sărbătorită ziua procuraturii, ziceam noi că nu a găsit, nu știu, de cuvință nimeni ca să plaseze pe site-ul procuraturii niciun mesaj de felicitare. Astăzi, pregătindu-mă de emisiune, iarăși am intrat pe site. Din păcate, nici n-am văzut nici de data aceasta niciun mesaj de felicitare, doar că, vreau să-mi cer scuze, era un articol scris, un interviu a domnului Harunjin, în care, la finalul articolului, două propoziții de mulțumire și de felicitare tuturor lucrătorilor. Cum considerați? Este o breaslă specifică sau de ce să se merge pe neglijarea acestui detaliu, dar până la urmă este plăcut când toți oamenii sunt felicitați? Eu am considerat că trebuie să-i felicit și am felicitat. Așa, din fotoliu de pensionar. Pe rețeaua dumneavoastră de socializare. Am văzut. Conducerea Procuratorului General, mă rog, eu tot când mă pregăteam să vin la emisiune, mă gândeam la niște momente. Iată, dacă se compar cu nou ministru al Justiției, domnul Alexandru Tănase, el e foarte activ. E bravo. Da, sunt critici la adresa dumnealui. Sunt. Dar omul, dacă se simte sigur pe sine, el iese în public, iese în presă, iese și vorbește deschis. Dar ai noștri din procuratură, orică se simt într-o măsură oricare incompetenți, ori fricoși, ori nu le ajunge altceva, să nu mai vorbesc la concret, că, într-adevăr, s-au închis acolo între goațe și ce fac? Ori organizează ce manifestații pompoase, ori deloc nu felicită pe nimeni. Da, și de ce lumea, asta e de când, întotdeauna, în toate societățile, lumea își face versiunile sale, ghicește, câteodată se primesc niște bârfe și, pe urmă, cineva se supără. Că, iată, l-a bârfit, că acolo, păi ieși, domnule, ieși și lămurește oamenilor, când ai pornit dosar, pentru și cui și așa mai departe, lămurește motivația, lămurește când ai un succes, când ai descoperit o crimă, lămurește lumea, pe cine ai arestat, de ce ai arestat, în ce condiții, și când e o sărbătoare, dar de ce să nu spui, să ieși, să fii o evaluare. Țineți minte, noi doi ani în urmă am discutat și am spus că era bine dacă chemau pe cei care, dumneavoastră atunci i-ați numit, sunt oameni cu verticalitate și le oferea premii celor care într-adevăr au dus cu mândrie această profesie. Așa și nu s-a mai întâmplat în decursul anilor. Nu s-a întâmplat. Îndeoște în ultimii, iată când s-au perindat încoace, mai cu seamă de la venirea comuniștilor, s-au perindat un șir de procurori și s-a întrerupt totalmente practica care era pe timpuri, dar ca procuratura odată în jumătate de an să evalueze situația reală din țară, situația cu criminalitatea. Unde sunt părțile bune, unde sunt succese, unde sunt insuccese, unde sunt scăpări, și să facă niște recomandări, să iei niște măsuri, pe cineva să menționeze, pe cineva de bine am în vedere, pe cineva de pedepsit, pe cineva de dat afară, și să facă un bilanț. Bilanțul ăsta se făcea public, procurorul general făcea un raport cu prezența colegilor din Ministerul Justiției, Ministerul de Interne, SIS, VAMA și așa mai departe, veneau conducătorii, și cu invitarea tuturor lucrătorilor procuraturii din Republica Moldova. Dacă încălcai acolo, călcai pe bec, cum spunem noi. Te sculam pe picioare, să te vadă toată lumea. În felul acesta era și mai aproape de oameni simpli, sigur, corect? Că da. Dar acum nu se mai fac lucrurile astea. Acum, acolo cineva hotărăște, cineva se gândește și lucrătorii și care de la Cimișlie sau da chiar și din Chișinău. Și de acolo la Botanică, la Rășcanul, că cine se întâlnește cu dânsul? Iată, muia, eu nu vreau, că n-am acces, am lipsit 2 ani de zile, n-am călcat pragul procuraturii. Da, din decembrie 2015, da. Dar
eu și atunci când se preconiza reforma asta, nu mă închipuiam și acum nu mă închipui. Cum actualul procuror al municipiului Chișinău dirijează cu procuratura municipiului Chișinău, în care între 5 subdiviziuni, adică procuratorile Rășcană, din sector, care au rămas practic tot acolo și procurorul acela de la Rășcani sau Botanică nu se mai numește procuror, dar se numește adjunct procurorul municipiului Chișinău. Dar procurorul municipiului Chișinău, care e procurorul, care e șef, pe este grup cele de la Botanică, de la Rășcană, de la... el cu dânsul nu se întâlnește, nu știu când se întâlnește, când vede el ce scrie. Eu, de pildă, când veneam la lucru, în toată dimineața, treceam pe la toți. Eu nu facem ședințe de astea operative. Ședințele le facem numai când era necesitate stringent acolo. Se întâmpla ceva, trebuie discutat în colectiv. Dar așa, în fiecare dimineață, treceam câte, eu știu, pierdeam o jumătate de oră, o oră, depinde, la caz, la caz. Și trecem la fiecare, îl vedem cum el lucrează și face, întrebam de sănătate, dacă e tot normal, și plecam din birou în birou. Procurorul actual, când îi vede? Eu mă închipui că el pe unii nici nu-i cunoaște la față. Și el e șeful lui. Hai să fim serioși. Da, din surse demne de încredere am aflat că sâmbătă a avut loc o ședință prilejuită la fel cu ziua lucrătorilor din procuratură, cu veteranii din procuratură. S-a întâmplat acest lucru pentru a scoate în evidență niște situații sau pentru a spune lucrurilor pe nume sau pentru a se lăuda cu rezultatele din reformă? Ce s-a întâmplat? Pentru că veteranii, până la urmă, sunt oamenii din care poți să obții foarte multe sfaturi de la care poți să obții. Nu, în niște condiții normale, veteranii trebuie să aibă rolul lor. Rolul lor pozitiv, educativ. Nu se întâmplă nici asta la noi. Asociația procurorilor, în genere, eu, aproximativ, nu mai țin minte în ce an, 20 de ani în urmă, am făcut prima ședință la Palatul Feroviarilor de constituire a Asociației Procurorilor. Ideea mea a fost că procurorii, fiind într-o asociație, ei asociație profesională, ei pot să aibă o tribună unde se discute și unde să se expună, dar nu procurorul general i-a scăzat și se dicteze. Se poate și oamenii să expună, să aibă a lor o platformă, cum spunem noi, la modă. Și ea, într-o perioadă de timp foarte lungă, a existat ca o platformă. Este, sau atunci, mai târziu s-a format Asociația Veteranilor Procuraturii, dar cu părere de rău, ea s-a, în ultimii ani, s-a limitat numai la discutarea, hotărârea problemelor sociale. Cu pensia, cu... Dacă moare cineva să-l mormânteze, dacă acolo niște ajutoare... Doar atât? Atât de simplist? Atât. Niciodată, dar niciodată n-a fost pus întrebare ca, iată, noi vedem public. Ce se întâmplă, da. Din presă, din petiții, dar noi ne întâlnim. Iată, eu, măcar că stau acasă 2 ani de zile, la mine vin chiar acasă, sau mă întâlnesc în stradă, mă întâlnesc în altă parte. Oamenii, cunoscându-mă, știind cine sunt eu, se adresează. Se adresează pe rețele de socializare. Domnul Deacu, ajutați, vreau o consultație. Zic, oamenii, dar eu nu sunt avocat, nu dau consultații. Adică oamenii au nevoie de consultare. Și asociația aceasta, noi aflăm, iată, că procurorul cu tare face greșit. Da, că celălalt a fost reținut pentru mită. Alt procuror face abuz. Alt procuror... Și eu sunt conștient, iată, nu cum cineva critică procurorul general, procurorul general, dar numai și el poate vedea pe 700 de procurori. Nu poți să spui că procurorul general e vinovat, iată, și s-a făcut azi, și el a văzut pe toți. Altceva. Deci ar trebui să existe niște structuri, așa? Desigur că când ne-am întâlnit noi, de pildă, veteranii, noi avem timp mai mult, mai discutăm o reformă în domeniul cutare sau cutare și se poate să ne întâlnim, să spun, domnul Hănojan, băi, uite, în domeniul acela vă greșiți. Uite, avem date că, uite, acolo se face abuzuri, uite, acolo nu se întâmplă.
De ce nu se întâmplă acest lucru? Pentru că nu se dorește sau pentru că nu este necesar, că soluțiile oricum nu vor fi luate la masa de tratative? Eu să cot că oamenii sunt foarte aroganți, ei cred că el azi e șef și poate... Eu am avut niște chestii mai personale, am încercat, i-am scris, domnul Hăruș, niciun răspuns. Eu am rămas frapat că cum așa, cum ne dai, el a fost subaltern. Să nu răspunzi, am fost la mine în casă, eu am fost la dânsul în casă, ne cunoaștem, am stat la masă, nu a dat și așa mai departe. Și să nu răspunzi, dacă el cu mine procedează, dar ce să mai zici cu silență? De ce? Dar la asociația ta, măia, nu, a fost, cu părere de rău, Asociația Veteranilor se întrunește o dată în an, numai la ziua procuraturii. Este consiliu care se întrunească lunar acolo. Eu n-am făcut parte niciodată din consiliul ăsta. Și un an în urmă, sau chiar doi, nici nu mai țin minte, a fost ales domnul Bălăban. Eu m-am întâlnit cu, nu vreau să le dau numele, membrii consiliului, vreo câteva ori și mi-am spus revoltă, să zic așa, zic, stați să leagă. Cum să-l alegi președintele Asociației Veteranilor când el nu e veteran? El nici nu e veteran, el nu știu câți ani are, pe 40 de ani acolo. Și a lucrat 3 ani în procuratură, care veteran? Și cum a venit el în procuratură? Prin abuz de serviciu, domnul Voronin l-a numit. Amuia președintele numește, dar când era domnul Voronin, el, conform legii, n-avea nici în clin, nici în mâini, cum se spune în popor. Dar el l-a numit. Singur domnul Bălăban mi-a povestit mie că... regulamentul nu există a asociației? Unde? Nu, este acolo regulament. Cu numirea, dar eu, cu numirea, eu zic că când l-a numit procurorul general. Eu asta am înțeles, dar când a zis că nu corespunde vârstii, atunci mi-am pus întrebarea ce... Adică... E că acolo cineva tot se ocup că... am ușa să ajung la asta. Când l-a numit, eu m-am revoltat, zic, stați-vă, uitați-vă, cum l-a numit pe domnul Bălăban procurorul general? Dar cum l-a demis? Doar procurorul general a fost numit pe 5 ani constituțional, termen constituțional. Și că s-a demit, trebuie ori omul moare, ori e bolnav, nu poate să-și exercite funcțiile, ori comite o crimă, ori scrie cerere. 4 momente. Mai mult nu. Ce a făcut? Noi nu știm nimeni. O vrut Voronin l-a pus, o vrut Voronin l-a scos. Am aflat că el a făcut crimă. Văd că luarea a stat. El a fost în arest, nu știu cât acolo, vreo 3, 4, 5 luni, nu știu cât în stat. Și eu întreb pe colegii ăsta din Consiliul, zic, dar domnul Bălăban cum ne conduce din arest pe noi? Noi suntem procurori, nu vreau și... Trebuie să ai o leagă de demnitate. Hai să ne întâlnim cumva, trebuie să-l realegem. Când m-a anunțat că se vin la ședința asta, eu le-am spus, zic că dacă domnul Bălăban vine, eu nu vin. Demnitatea mea nu-mi permite să stau știți cum la România, des am discut penal. Eu nu știu, eu nu pot spune mâna în foc acum, a făcut el crimă sau nu, să fie judecat sau nu. Dar el e pus în vinire, a fost arestat, lasă să clarifici cu justiția și pe urmă mai stăm de vorbă. Mi-au spus că el n-o să fie. Și până la urmă a venit. Foaie de boală. Când vin, mă uit, domnul Bălăban sosește. N-am dovedit să reacționez, când mă uit, vine procurorul general cu toți adjuncții, plus cu președintele Consiliului Superior al Procurorului. Și conducerea înaltă v-a onorat cu prezența. Am rămas frapat, fiindcă niciodată nu a fost așa ceva. Asta prima dată. Prima dată? Prima de dată. Când se întrunește, da? Asociația? Ei, și mă pregăteam să plec. Dar am văzut că scenariul se schimbă... Este unul specific, da? Schimb vertiginos, zic, de să văd și eu ce-s fi. Mi-am așezat în primul rând de acolo. Să începe. Sui domnul Bălăban în prezidiu, pe scenă, sala frumoasă. Și invită procurorul general, președintele Consiliului Superior al Procurorului, să așează alături.
Eu nu puteam răsufla. Mă uitam prin prejur. Dar colegii dumneavoastră ce făceau? Ei, nu pot să răspund. Stăteau în sală. Nu, poate nici ei nu reușeau nu să respire, eu, să, nu să vadă ce se întâmplă. Nu știu ce gândea fiecare, dar eu vorbesc de mine. Uh-huh. S-a sculat domnul Balaban, am anunțat ordine de zi, darea de seamă a președintele Consiliului, Comisie de Cenzor, de ce, ce. De rutină, niște chestii care sunt numai pensionari. Uh-huh. Se referă, adică o șezătoare așa de pensionari. Uh-huh. Cu așa o... Eu stau, dar ce treabă are procurorul general să ascult chestia asta? Poate la final a vrut să vă felicite. Eu am crezut că dumnealui, dacă a venit, a să fie pusă întrebarea asta. Să pe avem... care dumneavoastră le discutăm acum înainte emisiunii, dar avem, cele importante. Să avem o discuție dintre veterani și actuala conducere. Să ne spunem părerea, păsul și să dăm un sfat, să iau o decizie. Să dăm un sfat, dar treaba lor, dar măcar să ne asculte. Să asculte, că noi avem o părere. Care deja dacă a venit și prima dată, deja e mai bine, nu? Foarte bine. Dar când am văzut că s-a așezat alături cu inculpatul, eu am rămas frapat. Dumneavoastră, iată, eu 35 de ani în procuratură, eu niciodată nu mi-am permis cu un penal să mă întâlnesc undeva în stradă. Că dacă țineți minte, era generalul Alexei, doamne vreau, dacă tizărea undeva, fotografia și pe toate ecranele, că uite, de acolo stă cu penalul. Uh-huh. Acum deja nu mai sunt aceste valori, da? Păi, cum? Sunt, de ce nu? Păi, dar nu știu de ce ești, vedeți cum... Dacă mă vede pe mine în stradă, de acum era imoral. Era o chestie de deontologie. De aici, procurorul general se așează cu penalul în prezidiu, în public, în prezența presii, eu am rămas frapat. Ei bine, și domnul Balaban spune că nu o să fie niciun fel de luări de cuvânt. Eu îndioște m-am întunecat. Cum? Dar ce am venit? Dar procurorul general, ce să facă aici? Să asculte și vorbim noi niște moșnești acolo? Deci, până la urmă, nu s-a întâmplat nimic extraordinar la această ședință. La sfârșit, domnul Postovan a ieșit singur, fost procuror general, și a mulțumit conducere că, iată, au venit, nu știu de ce au venit, și a făcut o... Mică remarcă? Remarc că, iată, noi cu conducere trebuie să ne schimbăm, trebuie să discutăm problemele care apar acolo undeva, dar nu cum unii sunt care critică. Și eu nu știu de ce am primit asta la adresa mea. Personal ați luat-o. Da. Da, despre critică vorbim un pic mai târziu, pentru că știu că și eu mi-am pregătit întrebări vis-a-vis de ce ați luat-o dumneavoastră personal și cum se întâmplă lucrul acesta. Acum vreau să revenim un pic la reforma procuraturii și la niște declarații pe care le-a făcut chiar însă și Alexandru Tănase. A zis că avem probleme mari cu felul în care unii judecători înfăptuiesc justiție, iar cel mai grav este că strategia de reformare a justiției a ieșit. Așa vom spune și despre peste ceva timp și despre procuratură, reforma procuraturii și în genere. De ce se întâmplă așa lucruri la noi? Că ne cheltuim eforturi, bani pentru a face reforme ca la final să zicem că acestea au ieșuat. Și vreau să vorbim ceva un pic despre reforma procuraturii. Eu nu cunosc asta, dar cum ați citit așa, domnul Tănase, el a mai făcut niște declarații așa de ochet când a spus la într-un interviu. Îl întreabă, zice, iată, lumea, poporul nu crede în justiție. Dumnealui a răspuns, nici eu nu cred în justiție. Punct. Da, eu nu cred în justiție. De două ori a repetat. Eu am rămas stupefiat. Cum? În justiție. Că justiția e ceva foarte larg, e o complexitate de drepturi și obligațiuni și așa mai departe, care le reglementează tot ceea ce noi numim justiție. Poți să ai neîncredere în cineva, într-un segment, într-o structură, trebuie să ai pretenții, dar să nu crezi în justiție, asta cum îi spune că eu nu cred în Dumnezeu. Și să fii ministrul justiției,
Și aici cu reforma. Cu reforma a eșuat. Completamente. Din 2011 până în 2016 a eșuat. Depinde ce a avut în vedere. Eu nu cred că reforma a eșuat. E poate intenționat, a fost făcut într-un fel anume. Nu știu ce a avut domnul Tănase în vedere. Eu am citit undeva că îi preconizat să facă niște schimbări și să anuleze statutul ăsta de judecător de instrucții și să constituie niște judecători de... Pentru drepturi și libertăți. Pentru drepturi și libertăți. Asta e unica adică schimbare? Adică e vorba... Nu știu ce să fie, dar aici am atras atenție pur și simplu că trebuie să citesc, trebuie să studiez, nu pot eu să mai expun. Da, asta ce ar însemna ca o oameni? Pe înțeles-o în tuturor. Vedeți cum, în ce context dumnealui a spus că judecător din Turcia? În contextul că se arestează foarte multă lume și de multe ori nemotivat. Arestează acum, cu arestul se ocupă judecător din instrucție. Și dumneavoastră spui că să fie alt, să numească altfel. Păi numai denumirea să schimbe păi, sau și dacă schimbi denumire, conținutul? Dacă schimbi denumirea și asta, schimbi situația? Eu nu cred. Să dea Dumnezeu să fie cu lapte, cum zic tărani, dar nu cred. Nu cred. Mie, nu știu de ce mă tem că e o găselniță așa, să bată lumea de la, ca să apropie alegeri, la probleme politice și mai departe, să concentreze, să discute chestii de astea. Fiindcă și reforma în procuratură, când s-a făcut? Da, explicați-mi pe înțelesul tuturor. În ce a constat? Eu, de pildă, cunosc o singură schimbare care, bine, ca om simplu, nu acum ca jurnalist, că procurorul general s-a ales pe un termen de 7 ani, nu cum era pe timpuri pe 5 ani, da? Și pe un singur termen, corect, da? Ce au oamenii de rând în toate aceste schimbări? Nu, s-au schimbat mai mult în procuratură, da, dar însă, ea că, n-am spot eu aici într-o emisiune să număresc. Oamenii de rând, ce au din toate aceste schimbări? Oamenii de rând trebuiau să aibă satisfacerea cerințelor lor, să vadă că există statul de drept, funcționează, că orice încălcare a drepturilor omului, a dreptul la proprietate și așa mai departe, în cel mai scurt timp se soluționează la prima adresare, nu? Organele de drept și așa mai departe, ceea ce nu se întâmplă. Mai mult ca atât, noi vedem acum un val foarte puternic în societate de nemulțumiri. Eu am spus, iată, la ședința ceea care... Că când am venit eu în anii 80 în procuratură, pe vremea sovietică, sondajul sociologic se făceau foarte rar. Dar atunci a fost, nu mai țin minte câți ani de atunci, cu ce ocazie s-a făcut, dar țin minte că procuratura era în vârf. Adică încrederea populației, iată eu la adunarea aceea am spus 86, dar mie mi se pare, dacă nu mă greșesc, 96%. Poate undeva era exagerat, nu știu, dar eu am citit document. Biserica era mai jos și cel mai întâi poliția sau miliția era undeva acolo. Acum biserica și desigur că eu toată viața m-am mândrit. Dar într-adevăr așa și era. Vedeți, el așa cum se mai menține trendul ăsta, sau să zic, omul când îl lovește nevoie, cum of Doamne, și mă duc la procuror. Doamne, și mă duc la procuror. A mai rămas încrederea? Dar amuia, după sondaje, procuratură, încrederea în procuratură e de 2%, nu știu de acolo. Și cine se face vinovat? Și eu am spus la ședință și zic, oameni buni, că domnul Postovanu, că să nu criticăm. Și eu i-am spus, zic, de ce? Nu trebuie să batjocorim. Categoric, nu trebuie să batjocorim procuratura. Nu trebuie să murdărim. Nu trebuie să insinuăm. Dar să-i spui în față adevărul, deși nu. Trebuie de criticat, dur. Dar pe cineva trebuie poate de ajutat, de face scurățenie. De mișcat din loc. Dar pe cineva chiar de arestat. Cum nu de criticat? Eu te mai dau 200.000, o solicitat, procurorii.
Și așa parcă nu știu cum trebuie și eu arestat, așa, și înseamnă arestat. Asta trebuie să fie o bombă, trebuie să răspundă, cum, dar procurorul și ea, imblă lucruri, cum așa, e târguială asta, a făcut-o, în timpul lucrurilor, în timpul serviciu, dar unde s-a dat procurorul șef? Procurorul municipiu, procurorul sectorului și așa mai departe. Sunt multe întrebări. Nu, să nu-i critici. Și dacă nu vă credeți, știți, lucrați, nu, nicio problemă. Deci suntem de critici. Desigur că asta e lipsă de profesionalism și activitate nu prea conformă legislației. Și de atât, desigur că suntem să iasă în public. După reforme, se consideră că procuratorii au fost retrase un șir de prerogative. Care sunt acestea? Tot pe înțelesul oamenilor. Dar nu i-s-o mai retras, așa prerogativ. A rămas aceleași. Desigur că încă în puternicire și mai mare. Cum? Deci au întărit procuratura, nu au slăbit-o. Au făcut, iată, eu câteva ore am vorbit, au făcut procuratura asta specializată în combaterea crimei organizate și cauze speciale. O structură nouă care... Când se discuta, era în discuții, proiectul, am fost la o ședință cu participarea reprezentanță ambasadei Statelor Unite, comisie de la Veneția, era reprezentanță foarte solidă. Și eu m-am sculat, ea că atunci domnul Hărunjă Taman, el era procuror de corupție, stătea în dreapta mea. Și întreb pe procurorul general, zic, lămuriți-mi să înțeleg eu ce înseamnă crimă organizată. Nu, că lupți nu știu ceva care este deci, dar nu-i definiție. Nu avem așa ceva. Pe atunci ea funcționează în baza căror acum principii. Ea că o constituit procuratura asta de luptă crimă cu ce? Ea că este viol, furt, omor. E clar pentru omul de rând. Dar crimă organizată, asta e o expresie așa politică. Ea că la lumea criminală este vor zăcone, hoț în lege. Care tot... Pentru a crea show-uri, neastră asta vreți să ziceți. Păi da, nu-i termen juridic. Nu e așa termen juridic, crimă organizată. Asta e o frază din lexica politicienilor. Nu există. Păi de luptă cu ce? Și iată, iar aici, dacă de luat competența procuraturii astea, de văzut că e pus acolo special. Dar procuratura asta ține acolo clădirea aceea, noi acolo am fost trei direcții, undeva 50% din aparat procuratorii generale stătem. Și plus procuratura sector centru. Ei au mutat pe toți, au făcut o reparație, mă tem că procuratura în vreme să vede că noi cheltuiți bani. Asta e foarte bine când îți creează condiții. Nici eu singur, toată viața am creat condiții, unde n-am lucrat și așa mai departe. Bine, și salariile s-au mărit. Salariile sunt foarte bune. Iată, eu am fost mai deaunăs la domnul Viorel Moran și chiar l-am întrebat, zic, cât primești? Ce salariu are? Și el mi-a spus 25.000. Oh! Dar eu ca procuror municipiu... Mie, de exemplu, nu vă spărați, dar mie mi-ar fi rușine să spun că eu am în Republica Moldova 25.000. Eu ca procuror municipiu primeam 5.000. Este o diferență. Ei, dar, mă rog, salarii trebuie și procurorilor, dar trebuie să fie și acțiuni. Ele trebuie, desigur, să fie balansate și trebuie să corespundă și cu pedagogii, și cu medici, și cu tot. Că, păi asta când... vreau să zic, când vezi diferențele de salarii la oamenii care formează societatea, care pun bazele educației copiilor, medicina, bine, cine poate verifica până la urmă corectitudinea activității procuraturii în afară de Parlament? Iată, ca să vedem. Dar nici Parlamentul. Acum nimeni. Nimeni. Iată, am fost odată tot la o ședință, o conferință internațională și erau trei adjuncți din Pribaltica, din toate trei țări baltice. Și unul dintre ei era aici câțiva ani. El a fost adjunct acolo și era la noi. Eu nu țin minte din Vilnius, mă tinc, era. La dânsul a rămas legislația sovietică. Acolo procurorul general vine în Parlament o dată în an și dă darea de seamă față de Parlament. Parlamentul ascultă. Pe urmă, comisia juridică sau care se convoacă, în baza raportului și care e situația reală cu lupta cu criminalitate, ei fac
niște, eu știu, un plan directiv, așa, în baza căruia procuratura, pe urmă, face planul pe an de activitate a procuraturii. Îl întăresc, lucrează și apoi doilea an iar se duc și fac raport în față. La noi nu e așa ceva. Nu e așa ceva. Se fac niște informații, acum și atât. Procurorul general, sub umbrela asta de independență. E bună independență, când e declarativ și toată. Bă, ia că le-am dat independență, ia că ei lucrează, ia că nu-s politizați, ia că nu... Hai să fim serioși. Asta e dintr-o extremă în alta. Ia că noi, eu de multe ori spun, când pe domnul Zupco l-a numit, l-a numit Gimp. Când s-a întâmplat și s-a întâmplat? Când presa și toată societatea au început să-l blameze pe domnul Zupco și așa mai departe, să-i aducă niște învinuiri, Gimpu, da și l-a numit, Stai leac. Domnul Gimpu trebuie să iasă, să recunoască și să lămurească societății, dar dacă nu putea lămuri, trebuie să dea demisie. Și iată, atunci lucrează. Dar muia că Consiliul Procurorilor să leacă, e democratic. Ia că eu știu cum e Consiliul și-a ales și din Consiliul și cum aleg, ei și cine aleg. Democratic, cum se fac mecanismul ăsta. Sub democrație a venit fascismul în Germania. Și s-a făcut, cum e acolo. Și noi avem riscul, sub umbrela democrației, să avem și noi niște consecințe nefaste. Să dă exemplu Singapore. A fost dictatură. Și eu, de pildă, eu mi-aș dori să trăiesc în Republica Moldova sub dictatură. Dar să fie oficial, să spui. Noi, amuia, nu avem dictatură. Hai să fim serioși. Eu nu știu. Avem dictatură acum? Da, cum nu e dictatură? Și sub cine e dictatorul principal? Se vede. Nu dictator, nu e vorba de o persoană, dar este o linie pe care toți spun că, iată, eu am spus. Este, eu sunt de acord să fie dictatură, să fie o mână de fier, dar procuratură să fie independentă și justiția în genere să fie independentă și presa, în primul rând. În primul rând, presa. Atingem o strună destul de sensibilă în Republica Moldova. Pe Chiobeș, multe ori o dau ca exemplu, dar Chiobeș, eu am citit de câteva ori, dumneiei face accent. Toate succesele noastre datorită când atunci România trebuia să intre în Europa. Au fost, iacă și Băsescu sublinează, dar toți politicieni sublinează, că atunci ei au lepădat divergențele de partide și așa mai departe, măcar că n-aveau ochi să vadă, dar au fost o unire a națiunii întregi, și a naționalităților și a politicienilor și a tot, un scop unic să intre în Europa. Și atunci presa o ieșită în față și am avut cineva cam plânge. Da, să vedem, nu știu dacă noi am învățat lecțiile altora și îmi pare că tot prin aceleași cratițe vom străchini, da, cum zicem moldoveni. Vreau să ajungem iarăși la verticalitatea și la profesionalismul procurorilor și să-i luăm pe cei simpli. Se consideră că un simplu procuror a devenit independent în acțiune, așa, da? Nu poate schimba decizia lui nici chiar procurorul general. Iar dacă în cazul în care acest procuror nu este onest sau nu este cinstit, ce se întâmplă? Se autosesizează? Nu e chiar așa. Dacă procurorul greșește și este atacată decizia lui, procurorul ierarh superior o anulează conform legii și dacă procurorul ierarh superior nu anulează, se depune cerere la judecător de instrucții sau omos, fie la altul, cum acolo se numească, și așa le examinează și se anulează. Nu trebuie de înțeles independența așa ca cum popular. Independența trebuie să fie independență decizională, dar când e bazat pe lege. Atâta timp cât procurorul activează în limitele legii, el e independent și nu trebuie nimeni să-i spui, ia vin în coașă, uite, scrie așa. Ia ca asta s-ar vedere popular. Că procurorul, când a primit un material, o cerere, el trebuie să fie independent. Să nu indice nimeni, el are cod de procedură, cod penal, civil și așa mai departe. Trebuie să uite și scrie în articolul cu tare,
și să conducă de lege și atât. Dar nu de șef sau de deputat sau de vecini sau partide, de partide și așa mai departe. Uh-huh. Asta înseamnă independență. Dar asta nu înseamnă că el face ce vrea. Uh-huh. El trebuie să lucreze în limitele legii și procurorul ierarhic superior, dacă acolo îl pune la punct și tot. Uh-huh. Citisem un articol publicat într-un ziar unde dumneavoastră ați, așa prin tot articolul am trecut și mi-a atras atenția o frază. Acțiunile din ultima perioadă ale CNA-ului și Procuraturii Anticorupție sunt stângace și că unii procurori creează anumite situații pe care tot ei le rezolvă pentru bani buni. Asta ce ați avut în vedere dumneavoastră? Ajungem iarăși aici la profesionalismul procurorilor și la apartenența lor. Ia că să nu întindem mult, ia că este ultimul exemplu. Ăștia doi procurori care au fost arestați solicitau 200.000, o arestat omul sub pretextul că nu a plătit impozite, nu s-a achitat acolo, nu știu ce. Eu nu cunosc detalii, uh-huh, și am citit în presă. Și după ce au început, noi să scăpăm, adică eu creat între situația. Și pe urmă a început să se lămânească că ei pot să facă un bine. Desigur, pentru 200.000 de dolari sau euro și ce rău. Uh-huh. Iată că asta am avut în vedere. Cu părere de rău. Deci unii oameni poate să se teamă în situația dată, dacă se creează artificial niște lucruri pentru bani. Păi situația de este... Nu, eu am dat ca un cazul este, dar cazurile sunt multe. Când, iată, același domn Mărar, eu, țineți minte, la televizor arăta, când dumnealui s-a dus la inspectorat de poliție și avea un registru acolo, o listă, nu știu ce, și el citea, Vasile, ieși, așa, și de acolo stăteau alți mascați și eu închis pe toți, nu țin minte cât acolo, 28, nu știu cât acolo el. Și eu mă întreb, vedeți, conform legislației, procedurii și așa mai departe, dacă un polițist sau un om, uh-huh, de rând, dar vorbim de polițist, un nimerit în vizorul lucrătorilor operativi, desigur că ei îl monitorizează, îl fixează și când s-a probat de ajuns că poate fi o suspiciune rezonabilă că el e criminal, cu comis crime, atunci doar poate se reține. Se reține, da. În secundă ce? Și dacă procurorul, după ce e judecată, merge la reținere, pe urmă la arest, pe vremea mea, când erau cerințele, dacă ai arestat omul trebuie să fie dus la judecată și el trebuie să stea în pușcărie. Uh-huh. Trebuie să fie pedepsit cu închisoare. Nu bun, nu întotdeauna din start poți să... Nu. Acum altfel se procedează. Dar acum, iată pe ăștia oameni care i-au scos, în primul rând, domnul procuror... I-au lezat și onoare. Sau pe un termen, cum, oamenii la lucru. Pe ăsta l-au documentat 3 luni în urmă. De ce 3 luni? Suntem pe final de emisiune. Vreau să vă întreb, dumneavoastră, pentru aceste cuvinte, pentru aceste afirmații pe care le faceți cam dure în adresa procuraturii, aveți de suferit? Dar nu mai sufer. Pur și simplu, colegii, iată, când... Pentru că mi-a zis că la ședința, acum revin la partea întâi a emisiunii noastre, a zis că la ședința veteranilor v-ați simțit că acea obiecție a fost personal luată. Că prea mult criticați. Nu prea mult. Eu s-o cod că puțin. Cuiva îi pare că prea mult. Eu s-o cod că eu, în virtutea experienței acumulate în 35 de ani, dar eu am fost, că la noi era structură pe vremea sovietică. Da, deja suntem pe final de emisiune, mai scurt. Gata, nici n-am început o vorbi. Da. Eu am lucrat în anchetă. Eu am lucrat pe linia întâi, așa să spun. Uh-huh. Și am acumulat o experiență foarte mare. Și am ce spune. Aveți tot dreptul să-i criticați, așa cum ați spus, că din a critică drept, constructiv. Eu sunt obligat. Eu sunt cot că societatea, țăranul, eu am primit salariu, eu n-am produs nimic în viață. În viața mea eu n-am produs, dar eu trăiesc bine. Și eu mă simt jenat. Eu sunt cot că eu trebuie să întorc ceva. Uh-huh. Cu părere de rău, nu le trebuie nimănui, dar nu sunt eu unicul. De al de mine sunt mai mulți. Este multă lume. Dar poate ei sunt mai fricoși să facă așa declarații. E asta cum fricoși?
am niște cum la noi, de ce îmi trebuie? Da, ce îmi trebuie mie? Da, da, de ce să mă bag? Până la urmă așa nu se mișcă carul, nu se mișcă lucrurile. Chestia că... Da, regia îmi zice că acuși nu te conectează. Pe final, doar un singur lucru pot să zic. Mi-aș dori ca procurorii, cum ziceți dumneavoastră, cei care cu o experiență mare, să iasă mai des la rampă și să vorbească și să spună lucrurilor pe noi. Poate în felul acesta, oamenii, cei care sunt acum la putere, vor fi mai vigilenți și vor acționa că, mai corect. Eu cred că procurorii pot să iasă și poate mulți doresc să iasă. Chestiunea că nu vrea nimeni să-i asculte. Înțeles. Nu vrea nimeni să-i asculte, de te nu ies. Eu vă mulțumesc pentru, din păcate, timpul întotdeauna se scurge foarte repede și vă doresc, cu toate că e întârziat deja la mulți ani și numai bine, și să stați liniștit mereu și să nu aveți nicio grijă cu nepoții și cu familia. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru atenție. Vă aștept marți și vineri la 19:00 să discutăm noi despre noi. La revedere!